întâmpin aici Bruno, pentru că este reprezentantul mascota proprietarilor. Proprietarilor unui apartament de 2 camere din București, care a trebuit să răspundă la mai multe funcțiuni, la mai multe cerințe, de fapt. Și noi am încercat, eu cu colegii mei, să facem această locuință cât mai funcțională. Holul a devenit și parte integrantă din zona de zi, pentru că în 2 camere trebuiau acomodați proprietarii, care sunt compuși așa: o familie cu un copil. La vremea când am făcut amenajarea, copilul era adolescent, iar proprietarii dețineau deja o casă, dar au vrut ca pe perioada adolescenței, cât copilul învață în București, are meditații și se pregătește pentru facultate, ei să fie alături de fiul lor. Și locuința a trebuit gândită în mai multe variante, respectiv o cameră dedicată fiului, care să aibă la rândul ei și zonă de canapea și zonă de pat și zonă de birou, și un living care să funcționeze pentru toată familia, dar până la mutarea părinților, adică atunci când fiul ajunge la facultate, livingul să devină și loc de dormit pentru părinți. Cum am rezolvat lucrurile acestea, o să vedeți prin mobilare. Din punct de vedere al aspectului locuinței, și-au dorit ca ea să fie cât mai ușor de întreținut și luminoasă, așa că am folosit acest galben intens, pentru că ne aflăm cumva în zona Bulevardului Unirii din capitală, unde aici locuințele sunt destul de joase, cu grinzi masive, după cum se vede, și lumina pătrunde foarte greu la interior, pentru că nici ferestrele nu sunt mari, iar atunci o nuanță de galben vine să suplinească lipsa soarelui, mai ales în zilele înnourate. Proprietarii au fost și suficient de curajoși în a accepta niște contraste de culoare, cum a fost cazul între galben și această nuanță de turcoaz pentru tâmplăria interioară, care aduce un strop de veselie, de tinerețe, de viață până la urmă, nu? Cum spun eu, o viață avem, colorată să fie. Am ajuns în zona de living, care e o încăpere de bloc. Așezarea mobilierului este una, să zic, tipică, o canapea, un fotoliu. Aici ne-am dorit foarte mult să creăm un capăt de perspectivă interesant, de aceea este acest lampadar mai dramatic, care se poate muta ușor, adică se poate direcționa fără probleme și către canapea, dacă se dorește accesul pe balcon, dar proprietarea ne-a spus că de multe ori preferă să se relaxeze pe fotoliu. Iar în spatele canapelei am venit cu o structură nu foarte adâncă, 25 de centimetri, pentru a asigura niște locuri de depozitare, dar și suport pentru această separare parțială pe care am creat-o vis-a-vis de bucătărie și locul de luat masa, din considerente, să spun așa, mai degrabă estetice. Mi-aș fi dorit ca acele lamele să poată fi acționate, dar producătorul de mobilă pe comandă nu a înțeles atunci exact despre ce este vorba și a fost mai ușor așa. Pentru zona de dormit, când living-ul se transformă în dormitor, pentru intimitate s-au folosit draperii. Am venit cu o compartimentare ușoară. De ce? Pentru că această soluție cu draperii este temporară. Părinții urmează să lase această locuință fiului lor,
care a ajuns deja student și atunci era prea dificil și prea costisitor să facem o altă compartimentare și practic să micșorăm spațiul disponibil. Zona de galben, cu pereți galbeni, se continuă și către bucătărie, ceea ce într-o parte servește ca bază pentru paravanul cu lamele din living. În zona de locului de luat masa devine spațiu de depozitare. Toate spațiile de depozitare de aici sunt create cu pușuri, adică fără mânere, tocmai pentru că spațiul e mic. Iar aici am gândit totul ca o capsulă. De ce? Pentru că oricum tavanul era foarte jos și atunci locul de luat masa a devenit și loc preferat pentru zona de lucru de acasă, mai ales în timpul pandemiei și a rămas așa. Iar locul de luat masa este deschis către bucătărie. Acum, bucătăria a fost gândită la centimetru. Aici avem o combină frigorifică, partea de frigider în partea de sus, partea de congelator jos, spații de depozitare, avem și un spațiu de depozitare în partea de sus, deasupra zonei de combină frigorifică, iar aici nu am mai venit cu corpuri suspendate pentru că s-ar fi simțit foarte claustrofobic totul și atunci bucătăria a fost păstrată cât mai aerisit în partea de sus și am venit doar pe zona aceasta verticală cu închideri până sus. Pentru ei funcționează foarte bine în această formulă și cred că va fi cu atât mai de succes pentru tânărul familiei când va rămâne singur în locuință. La partea de decorațiuni sunt niște intervenții minimale, dar de efect, cu niște farfurii decorative. Iar mai departe să descoperim camera lui Matei, dar nu înainte de a vă arăta cealaltă parte a holului, care de fapt este și dressing. Adică pe lângă cuier și ceea ce se întâmplă în zona de primire cu banchetă, aici este dressing. De ce? Pentru că în camera de tineret fiul și-a dorit foarte puține spații de depozitare, totul să fie cât mai deschis, cât mai aerisit și atunci avem două zone. Zona de conversație cu canapea, pe care și-a dorit-o pentru întâlnirile cu colegii, și zona de pat, un pat confortabil în care să se poată odihni. Patul fiind de mari dimensiuni, l-am așezat către fereastră, iar el este camuflat practic de zona de birou, gândit ca un fel de paravan între cele două zone funcționale, adică între zona de conversație cu TV și pat. Vedem că și Bruno are locul lui sub masă, adică este bine integrat în familie, ca să spun așa. Iar pe toată lungimea camerei există un spațiu de depozitare la vedere, o etajeră, dar pe care n-am urcat-o pe verticală, tocmai pentru a ordona și a lăsa impresia de spațiu pe verticală și de a ordona cumva tot ansamblul ăsta care e în relație și cu televizorul. Mai avem baia, pe care am modificat-o, evident, și baia am modificat-o la modul
următor. Principala transformare a fost înlocuirea căzii cu o cabină de duș, iar pentru că noi ne-am dorit cumva în spiritul proprietarilor care au vizat niște elemente industriale să avem un panou de duș cât mai în acest stil. Am recurs la o modalitate mai simplă, respectiv este un panou de sticlă simplu, dar are un desen care să imite aspectul acesta industrial. În rest sunt aceste elemente cu negru care ne duc în acea zonă și avem și un spațiu de depozitare deasupra vasului de toaletă cu rezervor încastrat, o altă modificare față de ceea ce se obișnuia în vechile apartamente, mă refer. Deci, per ansamblu, un apartament mic, drăguț și care ne-a provocat, pentru că a trebuit să răspundem la niște nevoi temporare, dar ulterior să facă față unor necesități pe termen mai lung. Adică, dintr-o locuință în care sunt părinții cu tânărul adolescent, să devină o locuință pentru viitorul tânăr.